Am revenit cu partea a doua din Lupul Pierdut. Apropo, suntem surorile Iliște. Deci, haideți să începem. Mulțumim că ați dat multe like-uri și că avem mulți abonați. Da. Sperăm să vă placă și acest videoclip. Partea a doua. Da. Am rămas când am parcat mașina, deci hai să începem. Țăcăm! Am parcat! Ok. Să mergem acasă. Opa, vine cuțu. Sunshine. Oh, fetelor, mă bucur că ați venit. Ați luat și cățelul. Grips, stai cu minte. Scuze, e obraznică. Dar cuțul se distrează cu ea. Grapes, să nu îmi crezi că cuțul e un jucător de plus. Duceți-vă la etaj. Grace, nu știi să zbori încă. E mică. Nu băgați în seamă. Haideți să vă arăt oglinda mea superbă din cristale albastre. Super! Haide! Stai puțin. Oglinda asta mi se pare că mi-amintește de undeva. E doar o oglindă. Mi se pare că am văzut-o la toată lumea. Și stai să vă mai arăt ceva. Veniți după mine. Luminează podeaua. Asta nu e deloc interesant. Nu e deloc interesant. Îmi place lumina. Este foarte amuzantă, dar că mi se pare că o avea și bunicul meu. O am și eu în camera mea, doar că luminează doar în verde. Uite, am o stea pe ochi. Nu are nimeni, eu sunt unica și singura care o am. Eu am văzut. Super. Da. Și ce ați mai făcut pe casă? După ce au vorbit și le-a arătat Sunshine tot ce avea ea prin casă mai special. Mă bucur foarte mult că a venit de la tine. Și eu. Apropo, Ștefi, vreau să vii doar tu pe la mine joi. De ce? Am ceva să vorbesc cu tine. Ok. Pa! Ok, pa, pa! Pa! Nu stai ce Bum! Vruma, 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 vruma. Am ajuns Ce zi lungă am avut. a fost obositor. Cine e la geam? Cine sunt cățeluși? Deschide-le ușa. Ce? Unde este puiul nostru? Stai că sunt înapoi. Sunt. Salut, că știu. Cred că vor ceva. Ce drăguț sunt. Hai să-i ducem în camera noastră. Am ajuns. Aici e camera noastră. Și cățelul nostru. Oare e... Oare e familia lui? E bine, nu putem păstra pe toți în casă. Sunt mulți și o să facă mizerie. Da. Nu mă judeca. Poate am putea să îi lăsăm sălbăticie?
Poate. Că da. Dubilor? Cred că o să vă lăsăm să plecați. Au! Cred că asta înseamnă că sunt fericiți. Ei bine. Pa, pa, drăguților! Să ne mai vizitați! Sfârșit! Lupii au plecat în pădure și au avut o viață fericită, dar au mai și vizitat-o pe Ștefi și pe Ili. Cam atât a fost videoul. Nu uitați să dați like, Share și subscribe!